Salutare tuturor și bine v-am regăsit la o nouă serie din FIFA Mobile. Și să începem. Și am început. Așa. După cum vedeți. Așa. Și după cum vedeți, o să jucăm cu Bilbao. România contra Bilbao. Nu știu dacă se pronunță așa, credeți-mă că chiar nu știu. Și să începem. Mie îmi place foarte mult FIFA Mobile, e foarte fain jocul. Mai fain ca Dream Engine sau ce. Și începem meciul. Un galben sunt eu, sunt echipa mea. Ah. Ah. Și a apărat-o. Salut, Ionuț, auzi și da pe ves. Când toată lumea mea vrea să scrie canalul șters. Ah. Yes. Da, ce bine. Dar e și greu jocul. Of, nu. Yes. Mamă, ce naș. Frumos am trecut. Hai România, ole, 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 ole. A șutat bine, dar... A pasat, așa și... Și este pauză, 0-0. De data asta o să înceapă ei de la mijlocul terenului. Ah. Nu. Af. Nu vine să cred. Mamă! Deci prost am pasat și nici măcar n-am pasat. Nu.
Of, ce aproape eram de un gol. O să ne bată. Măcar scoregar să fac. Și de data asta sunt singur, nu sunt nici cu Roxana Black. Ai. Nu vine să cred. Sunt buni ăștia, sunt foarte buni. Trece frumos acolo. Oh, oh, oh my god. Gol! Și s-a terminat meciul. Și cam atât și cu acest episod. Vă rog frumos să dați un like, un share, un subscribe și cam atât cu acest episod. La revedere!